vine sfârșitul lumii. Sfârșitul lumii nu vine nici cu trenul, nici cu avionul, nici cu mașina, nici programat, nici internautic. Sfârșitul lumii înseamnă încheierea pământului celui vechi și începerea pământului celui nou. Ce înseamnă pământ vechi și pământ nou? Când îngerii vor strânge, nu mai foșcote atâta cozonacul ăla, lasă-l acolo. Deci când îngerii vor strânge sulul timpului, dacă vă duceți în pridvorul mănăstirii Sucevița, îi vedeți pe îngeri cum strâng zodiacele, care înseamnă semnele cerului și a timpului, că așa spune Scriptura, cel ce ai făcut soarele și luna spre vremi, spre zile și spre ani, se strânge pământul acesta și în Apocalipsă spune așa: și m-am uitat și nu mai era nici cer, nici pământ, nici soare, nici lună și nici stele. Doar cel vechi de zile și cer nou și pământ nou. Ce înseamnă cer nou și pământ nou știe doar Ioan Evanghelistul, care a scris Apocalipsa, și știe doar Dumnezeu Tatăl, care i-a insuflat această Apocalipsă, și știe doar Dumnezeu cum va arăta slava împărăției celei veșnice, care nu mai ține de noi,